Am primit un telefon spontan, s-a închis mall-ul, dar am avut acces în el ca să prezint o nouă mașină. Un prim contact, nu-mi propun acum să fac o polologie tehnică și povestea modelului, pentru că o să o am și la test drive, la fel ca pe CR-V, pe care l-am prezentat de asemenea într-un mall. Este vorba de AFI Cotroceni în cazul de față și modelul este noua Honda ZR-V, care de fapt este HR-V-ul de America, fiind o mașină făcută într-un format lung de caroserie pe care noi îl primim cu o denumire diferită, noi și piața din China. Americanii nu primesc HR-V-ul în formatul subcompact pe care îl avem noi, însă îl primesc sub forma aceasta, dar cu altă denumire. Acolo lucrurile sunt mai mari și evident clasele diferă. Mașina aceasta va fi comercializată pe două niveluri de echipare, deși la nivel global sunt mai multe, și asta pentru că avem odată echiparea asta de Top Advance, care costă aproape 47.000, mai scădeți 3.200 cu Rabla când vor fi fonduri, și este vârful de gamă cu toate dotările, iar echiparea Sport este cu vreo 3.200 de euro mai ieftină și nu are anumite chestiuni pe care nivelul ăsta de echipare îl are. Mașina este practic o clonă tehnică a lui Honda Civic și vine cu exact aceeași performanță pe partea de sistem hibrid, adică un 2 litri aspirat cu injecție directă de 143 de cai și vreo 184 de Nm, completat de un motor electric în transmisie care are 184 de cai și 315 Nm, care de fapt este puterea sistemului, pentru că mașina 99% din timp este un hibrid de tip serie, în care motorul termic e un simplu generator, doar că în anumite situații, când sistemul consideră necesar, pe drumuri naționale, autostrăzi sau mers constant, cu viteze între, nu știu, 60 și probabil 130-140 de km pe oră, mașina conectează motorul la roți direct cu un fel de etajare de treaptă a 6-a. Și în felul acesta motorul antrenează direct roțile și poate fi sau nu completat de către motorul electric, pentru că se unește cumva prin el. Deci avem două motoare electrice, unul este generator și altul este propulsor, care nu sunt fizic legate între ele printr-un dispozitiv planetar de tip power split, cum este la Toyota, așa că ăsta majoritar este un hibrid de tip serie, nu unul serie paralel, dar la fel ca la Toyota se poate ca motorul termic să poată să antreneze roțile, doar că diferența este că nu îl poate antrena în proporții variabile, cum este acolo, și pentru un efect de schimbare de viteză, care nu se întâmplă fizic, mașina simulează niște rapoarte prin oscilarea bruscă a turației motorului, iar pe modul sport bagă și un fel de zvâc în sistem, astfel încât simți ca și cum ar schimba o treaptă. Oscilația de turație a motorului este percepută ca o schimbare de treaptă, deși în realitate reprezintă o cădere de la vreo 5.500-6.000 până pe la 5.000-5.500 de rotații pe minut, adică perceptibil la ureche pare mult mai avansată căderea, mai mare decât este în realitate. Se numește Linear Shift Control. Și astea sunt niște detalii tehnice pe care le-am arătat și în prezentarea cu Civic. CR-V-ul, care este mai mare decât această mașină, vine cu un motor similar setat la o putere diferită, însă ce e interesant de văzut este că respectiva mașină are două trepte mecanice de demultiplicare, dar e și o mașină mai mare ca aceasta. Ea vine și cu tracțiune integrală pe piețele externe, inclusiv pe versiunea hibridă. Nu este cazul însă la noi și pe alte piețe vine ori cu 1.5 turbo de 182 de cai, ori vine cu un motor de 2 litri aspirat și 160 și un pic de cai, ori cu versiunea aceasta hibridă, ori cu tracțiune față sau integrală. Și cele care spur termice au o cutie clasică CVT și poate ar fi cazul să aprind un pic semnăturile luminoase ca să vedeți cum arată. Efectiv, cred că e suficient să deschid ușa și mi se pare că mașina are un design foarte, foarte frumos, care e foarte europenizat în stil, adică am putea spune că are un spate ușor de macan, stopurile poate seamănă cu cele de Mercedes GLC, nu știu dacă și-au propus să copieze, cert e că e un design reușit, care a ieșit foarte bine și diferența între nivelurile de echipare este dată atât de materialele interioare cât și de dotări concrete, adică de exemplu asta are faruri adaptive LED Matrix, adică pe lângă cele două proiectoare de tip reflector care sunt în partea exterioară, sunt de fapt niște lentile reflectoare. Pe centru are un proiector activ Matrix LED. Pe urmă, diferă de asemenea desenul jantelor, chestiuni de materiale. În interior vei vedea că aceasta are piele naturală pe toate suprafețele, în afară de lateralele scaunelor și tetierele, care sunt piele sintetică. Cealaltă echipare
are un fel de piele sintetică și atât, amestecată cu un textil. Aceasta are head-up display, bordul digital complet, nu parțial, ecran mai mare pe partea centrală, scaune încălzite și pe spate, nu numai pe față. Vine cu sistem audio Bose, care are 12 incinte acustice și parcă mai erau câteva detalii care în principiu oricum le puteți găsi și pe site. Pe lângă partea asta de specificații, toată treaba de climatizare, 10 airbag-uri, sistemele de asistență, volanul încălzit de asemenea este cu niște padele sport metalice care se simt foarte plăcut, senzori, camere de parcare, tot felul de chestii din astea. Și oricum, repet, le găsiți și pe site, pot fi și acolo înșirate chestiile astea într-un mod mai constructiv. Și cred că trapa mai este un plus la acest model. Păi, în principiu, ce îmi place mie este că are o siluetă mult mai fluidă decât înainte și este un model de clasă compactă. Practic este echivalentul SUV al Civic-ului. HR-V-ul este o versiune mai mică, Honda Vezel se numește în afară și dacă stăm să ne gândim, CR-V-ul este de asemenea cu o clasă mai mare față de aceasta, este versiunea SUV a Acordului. Această mașină vine și cu haion cu deschidere electrică, care are și funcția aceasta de walk-away, adică aici putem vedea că avem un buton și în momentul în care îl apeși și te depărtezi de mașină cu cheia în buzunar, se va închide automat. Poți să reglezi inclusiv cât de înalt să fie portbagajul, mie mi se pare că se deschide undeva la aproape de 2 metri. Îmi place acest spot de iluminare care e foarte bun la partea asta de portbagaj, cam așa arată aici. 380 de litri portbagajul la echiparea aceasta, 390 la cea de bază, pentru că aceasta vine cu sistem audio Bose și subwooferul ăsta ocupă un pic din spațiu. Câteva chestiuni deștepte pe aici. Sunt niște spații de depozitare unde, de exemplu, aici se află protecții, chestii de genul, iar placa aceasta poate fi prinsă așa ca despărțitor de bagaje. Și aici, după caz, triunghiul reflectorizant rusa aceea kit și va veni și o versiune pur electrică a acestei mașini care se va lansa cândva în viitor oficial și înțeleg că va avea ceva autonomie mare promisă, undeva la 64 de kWh baterie. Aici de asemenea spații diverse de depozitare, niște cârlige de prindere pe aici și cam atât. Pe portbagaj este specific clasei compacte. Față de CR-V, evident, nu avem atâta spațiu și nici modularitatea banchetei, ușile nu se deschid la fel de larg. Și în partea aceasta, cred că dacă dau un zoom așa pe cameră se vede mai bine. Materiale bune la ușă, inclusiv material moale în partea aceasta și aici la fel, cotiere moi, spații închise de depozitare și sus și jos, încălzire în banchetă pe partea aceasta, geamuri electrice cu impuls. Tapiseria din piele implică mai multe fațete pe partea asta de scaune, inclusiv pe lateral. Astea clar sunt sintetic, după cum au spus și tetierele, probabil pentru chestie de uzură, dar și treburi de cost. Iar în spate, clar e puțin mai compact zona asta, dar cu scaunul reglat relativ decent. Putem vedea că am suficient loc la picioare, inclusiv de desubt, aici pot să bag. USB-uri Type-C cu ventilații pe zona asta centrală. Spațiul la cap pentru mine este relativ ok, adică am undeva la 3-4 degete deasupra capului. Pahare, suporturi, chestii de genul, nu o să intru foarte mult în partea asta. Dacă nu mă înșel, echiparea sport cred că are tavanul de culoare neagră, fiind mai, considerat așa ceva cică cu tentă sportivă. Îmi place că totuși față de Civic sau HR-V, CR-V, diferă aceste detalii, cum este unghiul acestor cusături și are și iluminat ambiental inclusiv pe ușile din spate, așa că e o mașină care stă totuși în gamă bună de dotări. Prețul, evident, este mare, având în vedere situația curentă, dar trebuie comparat cu cel al altor mașini. Era frumos să coste 25.000, dar nu se mai poate așa ceva. În partea asta aici sunt materiale plastice tari de antifonare. Aș avea grijă pe viitor cu chederele astea, adică să închid ușa așa și nu trăgând de părțile astea de aici. Piano black pe exterior, chestie care poate să fie problematică în viitor. Pe urmă, keyless entry, clanțe destul de plate și în partea aceasta avem sistem de reglaj electric al scaunelor pe 4 direcții, adică doar înainte-înapoi, nu există reglaj de înălțime și în partea asta spătarul de asemenea poate fi jonglat pe mai multe poziții.
Aici de asemenea spații de depozitare, materiale moi la fel ca în spate. Și față de Civic apar niște modificări pentru aeratoare, care deși au un design similar al acestei grile, putem vedea că nu au ștuțurile alea clasice și se reglează cu ajutorul unor lamele, dar funcționalitatea este absolut identică. Deși alea pe Civic mi se pare că, având o pivotare așa, sunt mai ușor de reglat. Și este incredibil cât de mult zgomot poate să fie într-un mall după program. Cu ocazia asta putem testa și antifonarea. Aici avem un torpedou cu deschidere lentă clasic, materiale moi în partea asta de deasupra, aici tari, dar sunt profilate să arate ca unele moi. Material moale aici pe lateral, asta e o surpriză plăcută. Și per total consola asta nu are nicio legătură cu cea de Civic, chiar dacă butoanele sunt la fel. Pentru că putem vedea selectorul de transmisie, pe urmă în partea aceasta selectorul modurilor de condus, frâna de mână electrică, hill descent, brake hold și toate astea, un port Type-C și pe partea asta altă un port Type-A, spațiu de depozitare aici și un buton care deblochează toată zona asta de cotieră, iar în partea de sus avem o oglindă cu închidere heliomată, LED-uri în partea aceasta de aici, suport de ochelari capitonat și în partea de aici este reglajul pentru oblonul electric și deschiderea clasică a trapei, fiind chiar o trapă panoramică. Comenzi fizice de climatizare care presupun încălzirea scaunelor, butonul de încălzire volan aici pe partea asta, buton de avarie și în rest același infotainment care era prezent și pe Civic. Și acum un pic la gălăgie înapoi și vom intra la șofer. Suspensiile, McPherson pe față, iar pe spate este un sistem multilink cu 4 brațe. 2 dintre ele se duc în adânc așa și unul este deasupra, al treilea, și al patrulea braț vine așa. Și ai un fel de amortizor, mă rog, care este separat pe partea cealaltă. Acum, accesul aici la fel facil, îmi place de asemenea cum arată partea asta de mochetă, mi se pare că e destul de drăguță. Profilarea aici, de asemenea, scaunele au 2 memorii plus butoanele specifice de reglaj. Reglajul este pe 8 direcții aici. Nu are atâtea butoane precum CR-V-ul și Civicul și în rest funcționalitatea ar trebui să fie absolut identică. Și în partea aceasta, dacă punem un pic contactul, și cred că ar trebui să pitesc partea asta de lampă, putem vedea cum arată bordul clasic. E puțin aburită imaginea și o să las lumina aprinsă să se vadă cât de cât ok partea asta. Dacă mai apăs o dată, se și vede grafica bordului cum merge. Și aici putem vedea acel display specific care are 2 zone ce pot fi controlate, în sensul că există pe partea aceasta o tastă cu care poți să schimbi toate chestiile astea și poți să alegi ce să se vadă în partea de aici, aplicații, chestii care presupun conectivitate cu telefonul. Așa, și pe partea dreaptă, de asemenea, există un buton de oscilare unde vei vedea parte din informații identice, unele care sunt specifice. Deci poți să spui consum, fluxul de putere, sistemele de asistență, de exemplu, pe care le poți doza din partea aceasta de aici. Și e interesant de văzut că dacă activezi pilotul automat, ceasurile se măresc sau se micșorează și această mașinuță are exact aceleași manevre pe care le vezi de la partea de faruri și lumini. Dacă apăs frâna, îi se aprind stopurile, poți să-i pun semnalul. Și de asemenea, setările de ceasuri au niște variante multiple, pentru că, de exemplu, dacă te duci aici și reglezi anumite chestiuni, o să vezi faptul că ceasurile o să aibă ori un aspect pătrat clasic, ori unul rotund. Este vorba de clasic gauge design ăsta, adică poți să le ai sub forma asta de bară sau, dacă activezi pilotul automat, să apară rotunde așa, depinde cum le vrei setate. Pentru că, de exemplu, dacă le lași așa și pe urmă dezactivezi, ele se tot micșorează, se transformă. E drăguț, că este practic un bord adaptiv digital. Și ce îmi place cel mai mult, deși nu știu aici dacă am acces să reglez luminozitatea atât de ușor, poți să dai foarte, foarte detaliat luminozitatea mai mică și în felul acesta se vede
un procent de 1% de iluminare cu negru, așa foarte drăguț. Cam ăsta ar fi în linii mari bordul, cu toate cele pe aici care funcționează destul de ok. Butonul ăsta de încălzire foarte simplu de folosit, și pe la mașinile nemțești am văzut așa ceva. Iar zona centrală este cu celebrul ecran cu butoane, care are scurtăturile astea pe lateral fizice și niște butoane care sunt virtuale pe partea de aici. Adică, de exemplu, ai ecranul ăsta de home, în partea asta ai absolut toate setările pe care le vrei, de exemplu un flux de putere care îți arată și autonomia și consumurile și chestii de genul acesta. Astea sunt editabile, dacă le ții lung apăsate le poți reprograma în partea aceasta de aici. Și dacă vrei, de exemplu, setări de mașină, intri pe toate părțile astea de aici, uite, de exemplu dai așa și te duci la un trip computer unde vezi cele două tripuri plus ăla curent, înapoi se dă aici setările de vehicul care sunt afișate sub forma unor tabulaturi. Adică, de exemplu, ai Easy Entry și Exit, foarte interesantă partea asta, că nu prea erau până acum pe Honda. Pe urmă, chestii care țin de iluminat, inclusiv cel ambiental sau farurile, setările de bord, bingănituri diverse și chestii de genul acesta. Și dacă, de exemplu, selectezi marșarierul, în momentul în care dai așa, se vede clar afișajul camerelor, care este pe mai multe tipuri de vederi și are o grafică decentă, toate sistemele alea de asistență active, care înseamnă inclusiv partea de cross traffic alert, tot felul de chestii de genul acesta. Și o să opresc motorizarea pentru că mie să nu sune vreo alarmă din asta de noxe și am repus acum contactul. Și este exact același ecran cu care ne-am obișnuit. De asemenea, dacă ne uităm la partea de navigație, putem vedea harta clasică. Android Auto și Apple CarPlay au conectivitate pe fir. Neoficial se poate și fără fir, dar e o chestiune care în mod normal nu e manual. Eu am reușit să o activez la unele din modele off the record, așa, mă rog, asta e o discuție pentru altă dată. Și în rest, nu știu ce să mai arăt, că nu cred că contează atât de mult ecranul ăsta pe care oricum îl cunoașteți deja. Și în sfârșit are o grafică plăcută, culorile sunt decente și ce îmi place mie este că, uite, are o luminozitate foarte plăcută pe partea asta, doar că nu are reglajul acela de intensitate luminoasă accesibil undeva aici la buton, pe partea de bord. Îmi place de asemenea că aceste padele sunt metalice și se simt foarte plăcut și sunt reci momentan, plus toată partea asta de lumini ștergătoare care de asemenea funcționează foarte bine și este exemplară ergonomia acestei climatizări. Și acum îmi dau seama că cred că nu am șters lentila, dar din nou ăsta este un prim contact. Adică îmi place faptul că are acel compresor de aer condiționat electric și chit că mergi pe hibrid, pe electric, pe termic, pe ce-o fi, astea sunt foarte ușor de folosit și au niște clicuri satisfăcătoare. Foarte ciudat la multe japoneze este că pe modul de climatizare automată îți bagă aerul doar pe sus, adică de exemplu dacă vrei și jos, se dezactivează auto. Și inclusiv când e foarte cald, ele doar pe sus bagă și uneori s-ar putea să te simți un pic fript la picioare din punctul ăsta de vedere, deși aer bagă destul de bine și rece. Cam asta ar fi interiorul, opresc aici acum pentru că am arătat ce era de arătat pe partea asta, chiar îmi place ergonomia acestui sistem și un pic sub capotă că, na, cum sunt eu cu detaliile tehnice, parcă ar fi păcat să n-acopăr și partea asta și pentru asta o să deschid un pic clapa asta de capotă. Îmi place cum arată scaunele, faptul că are pedalier metalic. Butoanele se simt foarte plăcut, adică se vede că e un progres de marcă la finisaje față de ce a fost înainte. S-au reîntors la perioada Hondelor clasice care erau destul de bine lucrate, doar că în timp ce Honda pe care o am eu, Accordul nouă, a costat 24.500, 23.000 în echipare de top cu cel mai mare motor. Această mașină este dublu aproape, dar astea sunt niște probleme care țin de condițiile pieței, nu neapărat de marcă și model. Dar e greu de ignorat faptul că mașinile chiar s-au scumpit foarte mult. Aici e puțin mai dificil să fac prinderea capotei. Era bun un amortizor de capotă acum strict pentru filmat, dar ne descurcăm și fără. În partea aceasta putem vedea același setup clasic de motor. Am dat eu în prealabil capacul ăsta la o parte să pot să-l demufez și putem vedea motorul acesta
care face parte practic din un derivat al familiei R, doar că acel R18 și R20 sunt niște motoare care, deși au 16 valve, nu au un VTEC clasic, ci folosesc un singur arbore cu came, care însă acționează 4 supape pe cilindru și VTEC-ul ăla era în scop economie. Aici, în schimb, e altă abordare. Sunt 2 arbori cu came. Asta înseamnă că avem distribuție pe lanț pentru partea de arbori superiori, distribuție hidraulică pe evacuare și electrică pe admisie, pentru că fiind hibridă, nu depinde de presiunea uleiului și poate porni și opri motorul și regla activ raportul de compresie, care în mod normal la geometric e foarte mare, undeva la 13:1, îl poate gestiona din momentul în care se închid și se deschid supapele. Culbutor cu compensare hidraulică, din ce țin eu minte din schemele pe care le-am văzut și motoare desfăcute pe eBay, are și VTEC în 2 trepte pe admisie, pentru 2 adâncimi de lucru și pentru că e o mașină hibridă, nu are pompă de apă și compresor de aer condiționat pe curea, nu sunt cu curea de accesorii, ci sunt electrificate. Evacuarea este integrată în chiulasă și asta înseamnă că avem un catalizator care iese direct din zona de chiulasă, nu are trasee individuale de evacuare și după ce el își face treaba și filtrează, putem vedea furtunul acesta metalic gros care intră într-un răcitor, într-o supapă EGR electrică clasică Honda, are 20 de ani modelul ăsta de supapă și pe urmă se duce printr-o tubulatură prin chiulasă în zona de admisie. Deci avem sistem EGR filtrat care nu produce depuneri și foarte importantă chestia asta pentru că motorul are injecție directă și această injecție directă gestionează o rampă de injectoare care este situată pe partea cealaltă de galerie de admisie, motorul fiind construit integral din aluminiu. Capacul ăsta de supape, la fel ca înainte, este făcut din plastic, așa că putem vedea că avem sistemul clasic de admisie cu clapetă pe spate, conducta aceea de furnizare benzină pentru pompă și o conductă de retur pentru partea de vapor din rezervor și gazele de carter cu supapa PCV sunt pe partea de admisie. În rest, ce mai interesant de văzut la mașina asta, transmisia a fost optimizată și la Civic, este aceeași, folosește 2 motoare pe același ax, care au și un ambreiaj de cuplare și are o parte din electronică cu bateria în portbagaj și invertor, convertor, toate cele sunt în partea asta de sub capotă și în felul ăsta e mult mai compact. Ăsta este filtrul de aer și putem vedea faptul că este și răcit, deci are și un sistem suplimentar de răcire. Putem vedea 2 vase de expansiune pe partea aceasta și sistemul de frânare este unul destul de complex, care este hidraulic, numai că are 3 componente. Are odată acest rezervor care, odată alimentat, reprezintă practic legătura cu pistonul master, la conectat la pedală și după aia mai avem în partea aceasta, dacă ne uităm, undeva un piston secundar, adică avem odată modulul ABS-SP al acestei mașini și în partea aceea pistonul secundar, care are un rezervor propriu și furtunașul ăla este legat tot la acest rezervor. Logica este că, fiind o mașină hibridă, poate să recupereze foarte mult din frânare și atunci, în momentul în care apeși pedala și te duci la partea asta de frânare, nu ajunge lichidul hidraulic la etriere. Deci, practic, primele apăsări de pedală sau cursele scurte, nu alea foarte puternice, generează o presiune hidraulică în tandem, adică tu apeși pistonul și ălălalt piston de acolo se luptă cu ăsta și ție îți dă o senzație de pedală tare, dar în realitate decelerarea mașinii se face exclusiv electric. Și aceste 2 pistoane luptă în tandem, dar în momentul în care apeși mai tare pedala, intervine și frânarea hidraulică, se numesc blended brakes, adică amestec între frânarea regenerativă și cea hidraulică, doar că tu nu îți dai seama activ când se întâmplă chestia asta, asta e și magia. Și sistemul are suplimentar acel modul ABS-SP clasic, destul de complex, dar este un sistem cu un feedback hidraulic foarte bun. Pur și simplu nu-ți dai seama că e o mașină hibridă, mult mai ok decât sistemul clasic Bosch, care este montat pe hibridele Mercedes, care din păcate câteodată se simte foarte neplăcut, îți trage pedala de sub picior, nu sunt așa avansate ca cele de la Continental. Oricum, unele sisteme sunt făcute de Honda sau de către Advix, partea aia de la Toyota, altele sunt chiar Bosch, depinde de situație. De exemplu, pompa de apă este Aisin, compresorul de aer condiționat de asemenea Denso, deci doar piese japoneze. Cam asta ar fi specificația tehnică și când o să iau mașina la prezentat, o să, la partea de test drive, o să mai explic acolo una alta. Cred că mașina a fost undeva cu rumeguș.
Și o încheiere așa pe final, că și așa ești o filmare mai lungă decât voiam, dar știți că merge gura. Și eu zic că e un progres. Din păcate nu e un progres pe partea de preț, dar chiar acum venind să filmez această mașină am văzut două HRV-uri vârf de gamă în parcare care sigur au costat niște prețuri consistente față de cum le știam noi mai de mult. Și îmi place să analizez produsul așa cum este și pentru că toate s-au scumpit trebuie puse în context. Cert este că avem un progres, designul fiind foarte drăguț și în încheiere zic eu că pot să las cumva telefonul așa de la distanță ca să vedeți silueta generală a mașinii. Chiar are o proporție drăguță, nu mi se pare o mașină urâtă și pentru clasa ei e acolo. E hibridă, eficientă, are dotări. Prețul, cred că nici nu o să mai zicem de prețuri în prezentări în curând, având în vedere că toate se tot scumpesc. Ar fi frumos ca aceste mașini să coste jumătate din cât costă acum, dar greu de realizat așa ceva. Și apropo, garda la sol undeva în jur de 16-18 cm. Dar este o mașină de oraș, de navetă, în niciun caz nu e vreun off-roader veritabil. Sunt alte modele pentru treaba asta și cam asta a fost. Ai în zona de comentarii. Asta e, n-am putut să filmez într-un loc mai liniștit pentru că trebuia filmat după program și automat toată lumea lucrează și de asta sunt aceste zgomote de fundal. La revedere!